Bă, de când 15.000 de lei nu mai sunt bani pentru voi, mă? De când 15.000 de lei pe care îi poți face în 3, 4, 5 zile, dacă tu ai o afacere, o mică afacere care nu-ți merge, care și așa stai degeaba și nu faci nimic, și nu-ți vin clienți pe acolo și eu îți ofer 15.000 de lei să stai să muncești 4-5 zile, hai să zicem o săptămână. De când 15.000 de lei nu mai sunt ok pentru o săptămână? Decât să stai să nu faci nimic. Nu e ok să stai să muncești intensiv o săptămână și să faci banii ăștia? Bă, ce e neregulă cu voi, mă? Bă, de asta vă merge atât de prost, de-aia nu faceți bani, de-aia sunteți așa cum sunteți majoritatea dintre voi, pentru că sunteți prea comozi și vreți să munciți puțin pe bani mulți. Bă, s-a dus epoca aia în care munceai puțin și făceai bani mulți. Dacă vrei să crești și vrei să stai să ieși din rahat, pui mâna la muncă, pui osul la muncă. Ce e neregulă cu voi, mă? Ce vreți, bă, voi să câștigați? Cât vreți voi să câștigați la o muncă de o săptămână? Să stați să desfaceți niște laptopuri. Aveți 20 de șuruburi. Ok, vă luați șuruberiță electrică și stați și le desfaceți. După care curățați niște pastă la procesor, instalați un Windows. Este o muncă repetitivă pe care o faci automatizată. Ce e neregulă, bă, cu voi? Ce vreți, mă? Cât vreți voi să câștigați? Eu v-am oferit un job. Da? Un job pe care nimeni nu vi-l oferă. Niște bani câștigați repede ca să stați să ieșiți din impas. Băi, am găsit, nu trebuie să stați să mai explicați chestia asta. Bă, dar vreau să înțeleg ce e neregulă cu voi. Cum dracu să fie atât de ofuscat? Deci, cred că ați așteptat momentul ăsta, toți haterii pe care stăteau și urmăreau și nu le plăcea de mine, ați așteptat momentul ăsta ca să săriți în sus, că dau prea puțin, că bă, sunteți toți specialiști. De ce nu vă faceți afacerile voastre, mă? Luați, mă, voi, cumpărați voi laptopuri, reparați-le voi și dați sute de lei. Eu, ca să pot să vând la fel de ieftin, trebuie să optimizez costurile operaționale. Este problema mea. Dacă nu puteți să faceți asta voi, de ce trebuie să stați să comentați?